Ministerul Energiei a anunțat în urmă cu câteva zile că pregătește două hotărâri de guvern prin care se alocă în prima etapă 50 de milioane de lei din fondul de rezervă aflat la dispoziția prim-ministrului pentru finanțarea noii companii, Complexul Energetic Valea Jiului S.A. Prezent vineri în județul Hunedoara, premierul Marcel Ciolacu a avut o întâlnire la sediul Consiliului Județean Hunedoara cu sindicaliștii din Valea Jiului și a confirmat că ajutorul promis se va concretiza într-o ședință extraordinară a guvernului care va avea loc în cel mai scurt timp. Cu certitudine am să fac luni ședință extraordinară cu doar cu acest punct pe ordinea de zi, dacă nu o să mai intervină și alte puncte, dar deja Ministerul Energiei și-a făcut treaba, Ministerul Finanțelor și le mulțumesc că domnul ministru mi-a trimis și aseară procesul verbal finalizat. Deci din acest moment și dânsul poate face ordonanța. Începem să devenim o echipă, mai ales când oamenii chiar au nevoie de ajutor. Într-un moment destul de delicat, vorbim de peste 2000 de oameni. Eu plec foarte optimist de aici și cu domnul președinte și cu reprezentanții sindicatului Muntele, da, că avem un plan. Asta e cel mai important, pe lângă faptul că oamenii își vor lua salarii. Eu vreau să spun că pe lângă Ministerul Energiei și-a făcut treaba domnul prim-ministru, căruia îi mulțumesc, pentru că astăzi am stabilit atât parcursul pe termen lung, cât și elementele pentru viitorul Văi Jiului.